Salutare, prieteni! Bine ați revenit la un nou episod Will Walk and Travel. Astăzi avem o destinație specială, mai exact Draycote Water, un loc fabulos din inima Angliei, plin de istorie și frumusețe naturală. Draycote Water, situat lângă cochetul sat Dunchurch, este de fapt un rezervor artificial. A fost creat în anii 1960 din nevoia de a satisface cererea crescută de apă a regiunilor din Warwickshire. Gândiți-vă, acest lac are o adâncime maximă de 21 de metri și o capacitate de până la 5 miliarde de galoane de apă și toată această apă este pompată de râul Lim și din Stanford Reservoir. Un fapt interesant este că în anul 2012 rezervorul a trebuit să fie închis temporar din cauza nivelului scăzut al apei. Severn Trent Water, compania care administrează rezervorul, a găsit rapid o soluție, inversând fluxul de apă dintr-o conductă existentă. Iar dacă vă întrebați despre animalele din zonă, să știți că în apropiere există o fermă cu alpaca. Da, ați auzit bine, alpaca. Înconjurat de peisaje superbe, Draycote Water este mai mult decât o simplă destinație pentru activități nautice sau pentru relaxare. Aici ne aflăm în inima unui sanctuar al biodiversității, un loc unde fauna și flora coexistă într-o armonie impresionantă. Și când vine vorba de vedetele locului, păsările sunt în prim plan. Cu apariții spectaculoase și melodiile lor inconfundabile, acestea atrag entuziaști din toată lumea. Așadar, dacă sunteți pasionat de birdwatching, aveți binoclul pregătit. Iar dacă tot vorbim de numere, rața cu creastă merită o mențiune specială. Avem în jur de 1200 de exemplare aici. Imaginează-ți numai cum arată aceste păsări, cu creasta lor distinctivă, înotând grațios pe lac. Pescarii au și ei un loc special aici. Pe lângă păstrăvul brun și curcubeu, rezervorul găzduiește numeroase specii de pește, unele dintre ele ajungând până la impresionanta greutate de 5 kg. Pentru cei activi și dornici de aventură, Draycote Water este locul ideal. Există o pistă asfaltată de aproximativ 8 km în jurul rezervorului, perfectă pentru ciclism și plimbări relaxante. De asemenea, zona oferă numeroase oportunități de windsurfing, navigație și chiar competiții nautice organizate de clubul local de navigație. Și, desigur, există numeroase facilități pentru cei care vin doar să se relaxeze, de la toalete și zone de picnic, la un centru pentru vizitatori și un restaurant cu vedere splendidă asupra apei. Dacă doriți să vizitați Draycote Water, accesul se face cel mai ușor cu mașina, fiind situat în apropiere de autostrada M45, lângă Dunchurch. Pentru cei care se află în Rugby și nu dispun de vehicul personal, există conexiuni de autobuz către această destinație. De asemenea, zona este adaptată pentru cei care preferă bicicleta. Indiferent de modul de transport ales, această zonă vă așteaptă cu o experiență memorabilă.
Dar Dry Coat Water nu se rezumă doar la păsări. Plantele de mai, arbuștii și florile sălbatice completează acest tablou pitoresc, creând un ecosistem viu și complex. Așadar, dacă sunteți în căutarea unei evadări în natură, unde să vă relaxați sau să descoperiți minunățiile biodiversității, Dry Coat Water este locul ideal. Pe malurile lui, diversitatea floristică îmbogățește peisajul, oferind vizitatorilor o priveliște colorată și diversificată. Regiunea este bogată în plante acvatice și specii specifice zonelor umede. În timpul plimbărilor, puteți observa varietăți de ierburi, tufe și flori sălbatice care înfloresc numai în diferite perioade ale anului. Această bogăție botanică oferă nu numai un cadru estetic, dar contribuie și la echilibrul ecosistemului local, susținând viața faunei din zonă. Un picnic la Dry Coat Water este o evadare perfectă din rutina zilnică. Aici natura se întinde în toată splendoarea ei, oferindu-ți un spațiu liniștit pentru a te relaxa și a te bucura de o masă în aer liber. Așează-te pe iarba verde, cu lacul în fața ta, în timp ce deguști bunătățile din coș. Este locul ideal pentru a te deconecta, a petrece timp cu cei dragi și a savura frumusețea simplă a mediului înconjurător. Nu rata așadar ocazia de a te bucura de un moment special. Vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă v-a plăcut, vă rog să apăsați pe like și să vă abonați la canal. Următoarele videoclipuri vor aduce mai multă acțiune. Sugestiile voastre sunt esențiale, așa că nu ezitați să lăsați un comentariu. Numai bine!